Bun venit la o nouă lecție despre secretele piețelor de capital. Astăzi vom lămuri unele aspecte ale pieței valutare. Mai exact, vom dezlega misterul din spatele unui concept esențial pentru orice trader care își dorește să devină mai bun: corelațiile dintre perechile valutare. Nu este doar o noțiune teoretică, ci un instrument practic care, odată înțeles, vă poate îmbunătăți semnificativ strategia, ajutându-vă să vă gestionați riscurile mai eficient și să luați decizii avantajoase. Rămâi până la finalul videoclipului pentru că în cele ce urmează vom discuta despre ce înseamnă de fapt corelația. Vom analiza modul în care se formează corelațiile pozitive și negative și, cel mai important, vom vedea cum putem folosi aceste cunoștințe în avantajul nostru. Vom explora de ce mișcările unor valute, cum ar fi dolarul american sau yenul japonez, influențează întregul peisaj al pieței și cum anume putem evita greșelile comune, precum supraexpunerea pe o singură direcție a pieței. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, lăsați-mi un comentariu. Ce subiect doriți să mai abordăm în viitor? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări personalizate de investiții sau trading. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Ați observat vreodată că atunci când o pereche valutară, cum ar fi euro-USD, crește, o alta, cum ar fi USD-CHF, scade? Sau că uneori euro-USD și GBP-USD se mișcă în aceeași direcție? Ei bine, asta nu este o coincidență. Este un fenomen numit corelație valutară. Pe scurt, corelația măsoară gradul în care două active financiare se mișcă în raport una cu cealaltă. Corelația se măsoară pe o scară de la -1 la +1. O corelație pozitivă perfectă, +1, înseamnă că cele două perechi valutare se mișcă în aceeași direcție 100% din timp, când una crește și cealaltă crește. Un exemplu clasic care se apropie de o corelație pozitivă perfectă este AUD-USD și NZD-USD. Economiile Australiei și Noii Zeelande sunt strâns legate de exporturile de materii prime, deci adesea reacționează similar la evenimentele globale. O corelație negativă perfectă, -1, înseamnă că cele două perechi se mișcă în direcții opuse 100% din timp. Când una crește, cealaltă scade. Un exemplu bun aici este euro-USD și USD-CHF. Observați că ambele perechi au dolarul american USD, dar în poziții opuse. La euro-USD, USD este numitor, iar la USD-CHF, USD este la numărător. Iar o corelație 0 înseamnă că mișcările celor două perechi sunt complet independente. Nu există nicio relație predictibilă între ele. Corelațiile nu sunt doar o curiozitate statistică. Ele sunt un instrument extrem de puternic pentru a vă îmbunătăți strategia de trading. Iată cum vă pot ajuta. În primul rând, este vorba despre gestionarea riscului. Să spunem că sunteți de părere că dolarul american va slăbi și deschideți o poziție de cumpărare long pe euro-USD. Dacă deschideți și o poziție de cumpărare long pe AUD-USD, care are o corelație pozitivă puternică cu euro-USD, veți dubla riscul. Dacă dolarul crește, veți pierde bani pe ambele tranzacții. Este ca și cum ați pune toate ouăle în același coș. Pe de altă parte, dacă deschideți o poziție de cumpărare long pe euro-USD, ați putea deschide o poziție de vânzare short pe USD-CHF, care are o corelație negativă. În acest fel, puteți diversifica și reduce riscul, pentru că mișcările unei perechi ar putea compensa pierderile pe cealaltă. Corelațiile vă pot confirma o ipoteză și vă pot ajuta la verificarea direcției. De exemplu, dacă ați analizat graficul euro-USD și credeți că va crește, ar trebui să vă uitați și la USD-CHF, care ar trebui să scadă. Dacă ambele perechi se mișcă așa cum vă așteptați, este un semnal că analiza dumneavoastră este probabil corectă. Dacă nu,
poate că ar trebui să vă reevaluați decizia. Unii traderi, fără să-și dea seama, ajung să aibă poziții deschise pe mai multe perechi valutare corelate și să se supraexpună. De exemplu, deschid o poziție de cumpărare pe Euro-USD, GBP-USD și AUD-USD. Toate aceste perechi au o componentă de dolar american, iar mișcările lor sunt adesea corelate pozitiv. Practic, ei deschid 3 tranzacții, dar în esență pariază pe același lucru, slăbiciunea dolarului american. O mișcare bruscă a dolarului în direcție opusă ar putea duce la pierderi pe toate cele 3 poziții simultan. Corelațiile sunt în esență reflexii ale relațiilor economice globale. Să vedem câțiva factori importanți. Dolarul american USD, fiind principala monedă de rezervă a lumii, dolarul este prezent în 8 dintre cele mai tranzacționate perechi valutare. Dolarul este motorul multor corelații. Când dolarul se apreciază, perechile în care dolarul este la numitor, precum Euro-USD, scad. În schimb, perechile în care dolarul este la numărător, precum USD-GPI, cresc. Monede precum dolarul australian AUD, dolarul canadian CAD și dolarul neozeelandez NZD sunt considerate monede de mărfuri, deoarece economiile lor depind puternic de exporturile de materii prime. De exemplu, prețul petrolului are un impact mare asupra dolarului canadian. Când prețul petrolului sau gazelor crește, de obicei și CAD se apreciază. Dolarul neozeelandez este strâns legat de sectorul agricol, de lapte și carne, iar dolarul australian de minerale și metale. Perechile Euro-USD și GBP-USD sunt adesea corelate pozitiv pentru că economiile Marii Britanii și Uniunii Europene sunt interconectate. Similar, AUD-USD și NZD-USD se mișcă în tandem din cauza legăturilor economice strânse dintre cele două țări. Înainte de a deschide o tranzacție, ar trebui să faceți un pas înapoi și să vă uitați la tabloul de ansamblu. Ce face dolarul american? Ce face yenul japonez? Luați în considerare cele mai comune perechi și corelațiile dintre ele. Majoritatea platformelor de trading oferă instrumente care vă ajută să vedeți corelațiile în timp real. Un grafic de corelație este la fel de important ca un calendar economic. Înainte de a intra într-o tranzacție, întrebați-vă: am poziții deschise pe alte perechi corelate? Cum se va schimba riscul total al portofoliului meu? O altă corelație esențială în piața Forex, pe care orice trader ar trebui să o înțeleagă, este cea dintre perechile valutare și dobânda de referință. Fiecare monedă națională este susținută de o bancă centrală, cum ar fi Rezerva Federală Fed pentru dolarul american sau Banca Centrală Europeană BCE pentru euro. Aceste bănci centrale stabilesc dobânda de referință, care reprezintă în esență costul banilor în acea economie. Este cel mai important instrument de politică monetară folosit pentru a controla inflația și pentru a stimula sau încetini creșterea economică. Diferențialul de dobândă este o forță majoră în mișcarea perechilor valutare. Cu cât dobânda de referință a unei țări este mai mare, cu atât moneda sa devine mai atractivă pentru investitorii străini. Aceștia vor dori să-și plaseze capitalul în țara respectivă pentru a beneficia de randamente mai mari la depozite, obligațiuni sau alte instrumente financiare. Această cerere sporită pentru o monedă duce la aprecierea valorii sale. Pe de altă parte, o scădere a dobânzii de referință face ca moneda respectivă să devină mai puțin atractivă, ceea ce provoacă deprecierea sa. Corelația dintre dobândă și valoare este cel mai vizibilă în perechile valutare majore. De exemplu, în cazul perechii Euro-USD, mișcarea cursului de schimb este puternic influențată de diferența dintre dobânda stabilită de Fed și cea stabilită de BCE. Dacă Fed majorează dobânda mai agresiv decât BCE, dolarul american devine mai atractiv decât euro. Investitorii mută capitalul din euro în dolari, ceea ce duce la creșterea valorii USD și implicit la scăderea perechii euro-USD. Viceversa, dacă BCE majorează dobânda, euro se apreciază, iar perechea euro-USD va crește.
În concluzie, corelațiile valutare sunt un concept esențial, nu doar pentru a înțelege dinamica pieței, ci și pentru a deveni un trader mai disciplinat și mai eficient. Prin gestionarea atentă a corelațiilor, puteți diversifica portofoliul, reduce riscul și lua decizii mai bine informate. Acest conținut educativ nu este sponsorizat. Pentru a mă sprijini, alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul și în zona de comentarii ale materialului. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre nudging effect și ghionturile subtile care ne direcționează anumite acțiuni și alegeri.